Hristos a înviat, dragii mei. Un alt poem ce am să vi-l citesc astăzi la New York, 8 mai 2021, se intitulează Sulița Sfântului Gheorghe. Aurul din florile de cuișor, urățenia pandemiei au zdrobit. Multicolore lalele privesc la un Manhattan răvășit. Copacii nutresc ca primăvară în veșminte de flori alb rozii s-au primenit. Vântul saltă vioi, ce-a avut și ce-a pierdut. Când oamenii rămân în suflet goi, rostul vieții în lumei a fost pângărit. Balsamul florilor de primăvară aduce parfum siclam, strâns în buchete. O viață trăită pe două hotare de țară e o epopee nesfârșită. În valuri frivole, petecul de pământ, de apă, e parțial acoperit să nu mai poată urla. Matelos de cărămidă și sticlă greu îl apasă, dar mai cu seamă îl duc la apogeu. A oamenilor frică. Într-un timp în care 80 devine 60, iar 60 40. Oamenii își pierd bătrânețea cu cei mai tineri vorbind. Bolile, foametea, problemele mărunte, toate urcate pe o barcă, de-a lungul mapamondului trăiesc. În cuști cu gratii, oamenii etichetați ca mărfuri, de pe un continent pe altul călătoresc. Era digitală le pune afiarei marcă, analfabeții funcționali, la codul de bare de pe mână zâmbesc. O lume întreagă intrata în degringoladă, că mute rămasau cadrele medicale în fața ororilor tac. Bătrânii pe patul de moarte cerșesc o minune, un semn de salvare dumnezeiesc. Prin contrast, la 10.000 de kilometri un cătun cu bordeie pe dealuri risipite își toarce prin fumuri ce iese din coșuri iubiri ce au rămas neîmplinite. Clopotul satului sună sărbătoare, natura reînvie de Sfântul Gheorghe. La bălaia Mărăș și Brad, copacii își întind brațele spre cer înverzite. Morții devin vii prin nepoții lor, explozia naturală de parfumuri, de flori, unge craterele sufletului omului creștin, trecut prin orori. Un deal de o frumusețe rară se odihnește pe o râlă în razele soarelui, ascunde râsetele copiilor și lacrimile bătrânilor. Din țintirim lumini se văd pe coline, în casele rămase goale. Corpurile au plecat de unde au venit, în pământ. Sufletele adesea vin să-și viziteze gospodăriile, cămară cu cămară. Sălcii de lângă pârâu pletoase au argint viu în ele. Anul acesta s-au pus singure în stâlpii porților albastre. Gospodăria modestă, cu imensitate de pulberi de stele, crotește în pântecul ei, de la scântecele primilor copii. Până la strigătul cumplit al îngerilor, la frânghia ce morții a cedat. Gheorghe și Georgeta au plecat la cer. Au rămas pe lume Gheorghin, omenirea închingată în fier. Potcoviți sunt caii, pregătiți de luptă. Sulițele arse în cuptoare ascund un mister. Paloșele apuse de zid rezemate privesc monștri aprici cu ochi lucitori ce sclipesc în noapte. Era de urgie, mâna are înfiptă între-a cefei destin. Omenirea plânge în lipsă de festin. Monștrii popositau pe străzi, în spitale, judecătoriile lăsatule au goale. Pusau în armată copii tot uituci, fetițe înrolate în jandarmi, polițiști, ca sapi pusau doctori, ursuzi, președinți, învârtite ai lumea, promisă în dorinți. Grotescul ajunge pe pământ, pe oceane, o normalitate proiectată de mari monitoare. Înțelepții lumii sunt prezentați de cioclii calipsiți de minți. Sulița Sfântului Gheorghe a fost înfiptă în pământ. Străbate străfunduri de humă, ape, mantale de pietrișuri reci, ori munți de roci fremătând. Ajunge în iadul incandescent,
lava iese dintr-o gură ce nu cunoaște odihna. Fumul și pucioasa caută locul al lua florilor de pe câmpuri. Sulița răscolește conștiința monștrilor ce au visat dintotdeauna în virus ucigaș a se întrupa. Curățați-vă câmpul ca să aibă loc unde să înflorească florile, să-ți poată veni pe umeri nestingeriți îngerii. De mișei, târfe, golani, e plin pământul. Pe Sfânta Fecioara Maria o iau în derâdere, rupându-i chipul în bucăți. Pe Iisus îl crucifică în fiecare zi prin faptele lor. Au fost crescuți de tați atei și de mame ce au uitat de ele, alcool băund. O viziune smaraldică, ca un val de protecție arunca peste lume. Unește universuri considerate paralele. Cârma în mâinile lui Dumnezeu face să fie deconspirate atrocități ascunse de minți temătoare. Că îl vom servi pe el mai mult și vom ajunge nesubordonați. Aveți grijă de voi acolo, vă îmbrățișez.